Perdelele albe și strălucitoare amplifică lumina din cameră și lasă impresia unei case curate și îngrijite. Doar că perdelele nu se mențin ca noi pentru mult timp și tind să se îngălbenească sau să-și schimbe culoarea inițială. Dacă vă doriți perdele albe și luminoase, se pot albi destul de ușor cu soluții naturale și să evităm clorul, căci unele perdele sunt foarte sensibile la clor și clorul le poate deteriora destul de rapid după câteva spălări, sau în cazul în care perdelele conțin și alte culori pe lângă alb și atunci nu putem folosi clorul deoarece se decolorează culoarea inițială. Bicarbonatul de sodiu poate fi de folos în albirea perdelelor. Acest ingredient ajută să redăm un alb strălucitor perdelelor, mai ales dacă acestea sunt foarte îngălbenite. Avem nevoie de 50 de grame de bicarbonat de sodiu pe care să-l turnăm în baia de apă, fie doar la înmuiere, fie la spălare. Dacă perdelele sunt foarte îngălbenite, este important să le lăsăm la înmuiat mai multe ore și apoi să le spălăm clasic. Dacă nu avem timp să le lăsăm la înmuiat, atunci dublăm cantitatea de bicarbonat de sodiu alături și îl punem alături de detergent în mașina de spălat. Oțetul este o a doua metodă de albire a perdelelor. Procesul este cam la fel. Se adaugă 2-3 linguri de oțet la 1 litru de apă. Perdelele trebuie să stea la înmuiat în acest amestec peste noapte, înainte de a fi spălate la programul obișnuit al mașinii. Se poate adăuga oțet și în mașina de spălat, dar oțetul lasă un miros neplăcut perdelelor. Trebuie să știți că cele două ingrediente, oțet și bicarbonat, nu trebuie amestecate pentru că ele se vor neutraliza reciproc. Sarea este un alt ingredient care are proprietăți de albire. Se amestecă 3 linguri de sare cu 10 litri de apă. Apa trebuie să fie călduță, se lasă câteva ore perdelele în această soluție. Apoi se spală în mod normal. Pentru rezultate foarte bune se poate combina sarea cu un plic de praf de copt care va accelera procesul de albire al perdelelor.